E la fel de bun. Amelia, cum e? E foarte bun. Amre, ia mai mănâncă un pic. Hai. My heart tic-tac, tic-tac for you because I love you. Vă salut, prietenii mei gurmanzi. Astăzi o să prezentăm o rețetă de croissant sau în românește cornulețe cu ciocolată, gem, brânză, cu ce vreți voi să le umpleți? Ceva de povestit la nepoți. Astăzi, iară, o să învățați ceva. Nu vă mai țin de vorbă, haideți să vedem ingredientele și urmăriți-mă bine până la sfârșit să nu pierdeți micile detalii care pot face diferența, da? Haideți să începem. Avem nevoie de următoarele ingrediente. 1. Am separat gălbenușul de albuș. Gălbenușul o să-l folosim pe deasupra, da? Albușul în aluat. Eu am pregătit aici un pliculeț de zahăr vanilat. Zahăr sunt 2 linguri aproximativ, 35-40 de grame. Voi puteți să puneți mai mult sau mai puțin. Aici am o linguriță și astăzi o să folosesc drojdie uscată, din motivul că nu am din cealaltă la îndemână. Am folosit o linguriță, sunt 5 grame. Dacă folosiți drojdie proaspătă, puneți 15 grame. Aici am o linguriță de praf de copt. Avem 200 de ml de apă călduță și 200 de ml de lapte călduț. 100 de ml de ulei și eu am aici 175 de grame de unt de la frigider, da? Trebuie să fie tare că o să-l radem. Și eu pentru umplut am pus aici ciocolată normală și ciocolată albă, da? Pentru copii le place mult să fie și alb și maro, să ne jucăm un pic cu efectele. Voi puteți să puneți orice altceva. Dulceață, brânză, cașcaval, rahat, tot ce vreți. Și făina, cum vă spun de obicei, eu am pregătit 700 de grame de făină, am cernut-o, dar în funcție de făină, de ou, dacă e mai mic, mai mare, o făină absorbe mai multă apă, alta mai puțină. Haideți că eu o să vă spun exact câtă am folosit la sfârșit. Prima dată ce facem? Eu o să adaug aici apa caldă, apa călduță, dar nu fierbinte, laptele, îi adăugăm zahărul, le amestecăm puțin, așa să iau niciun tel, și drojdia uscată. Am amestecat bine și acum o să le astup cu o cârpă sau cu film de bucătărie și le lăsăm aici 5 minute să se activeze. Drojdia se activează, eu o să rad untul, o să-l dau prin răzătoare, da? Untul trebuie să fie rece, vedeți? Dacă nu-l băgați un pic în congelator. Și până avem nevoie de el o să-l țineți la untul. Și acum, ca să nu se topească, până termină cu aluatul și toate celelalte, eu îl țin în congelator, da? Da. Ai văzut, chiar dacă aluatul trebuie să stea în repaus, noi nu stăm în repaus. Câte ceva trebuie să facem în bucătărie. Uitați aici, puteam să-i pun la început și zahărul vanilat, nu era nicio problemă. Acum am adăugat zahărul vanilat, îi adăugăm oul, albușul de la ou, da? Uleiul. Unește un pic bine și începem cu făina. Acum îi adaug făina, dar nu o să o adaug pe toată dată, da? Îi adaug încet, încet. Mereu îl las puțin, că în funcție de făină v-am spus, poate să ia mai multă sau mai puțină. Și eu o să vă spun vouă câte grame de făină am folosit aici, da? Haideți! Când aluatul se încheagă un pic, eu mereu îl scot pe masă, da? Pun un pic de făină pe masă și aici îl frământăm mai bine. Am obținut aluatul meu, uitați-l cum e. Uitați și aluat, nu se mai lipește de mâini, de nimic, cât e de moale. Uitați câtă făină mi-a rămas din 700 de grame de făină. Mi-au rămas 2 linguri, da? Deci aproape 700 de grame. Făina mea e de 9% grame proteină. Și acum ce fac? Îi pun un pic de făină aici, așa. Oricum făină o să ne mai trebuiască pentru masă. Punem aluatul nostru aici și îl lăsăm la dospit 30 de minute. În castron am pus 2 linguri pline de făină și îi adaug praful de copt. Da? Îi adaug praful de copt și o amestecăm bine. O amestecați-o bine, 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 să nu rămână într-o parte mai mult praf de copt, în alta mai puțin. Și această compoziție, această făină cu praf de copt, o să o amestecăm imediat cu untul nostru care este la congelator, cu untul ras. Și o să vedeți cum le folosim. Credeți-mă, din câte rețete de croissant am probat și am văzut, este una dintre cele mai ușoare pe care puteți să o faceți și dintre cele mai gustoase. O să vedeți și vă invit să o probați. Da? Prietenii mei gurmanzi, abonează-te, dă-i un like și distribuie-o și cu prietenii tăi, că așa ceva nu mănânci oriunde. Să vedeți voi ce frumos face. Hai, punem făina cu praf de copt peste untul nostru și le amestecăm bine, bine. Gata. Eu le-am amestecat bine și acum le introduc din nou la congelator ca să se mențină reci până în momentul în care o să le folosim. Haideți să vedem. Eu am lăsat-o 40 de minute. Eu cred că, să vă spun cinstit, eu nu prea folosesc drojdie uscată și
Și am pus 5 grame o linguriță, puteți să-i puneți 7 grame. Da, uite, a crescut, e frumoasă. Opa, lasă-i, nu fi violent. Acum, eu mereu o fac un pic așa. Da? Îi scoatem un pic aer din ea. Așa. Foarte frumos. Tapetăm bine masa cu făină, să nu se lipească. Și haideți să vedem cum procedăm de acum. O întindem un pic așa. Dau și pe deasupra cu făină. Și începem să o întindem. Imediat vă arăt cât de groasă o las. Aproximativ. Așa. Stați așa că mie îmi place să tapetez iar masa, să nu avem probleme. Și acum scot untul de la congelator și îl adăugăm. Gata. Acum îi punem doar pe jumătate, îi punem untul cu făină. Aici lăsați 2 degete în fiecare margine, vedeți? Așa, îi lăsăm 2 degete ca să nu ne iasă untul după aia când îl întindem. Așa. Îl aranjăm bine. Haideți să-l pun pe tot. Untul ăsta ne scoate nouă gustul când o intra în cuptor la temperatură mare. Eu de-aia îl țin la congelator. El trebuie să se topească în cuptor la temperatura mare ca să dea gust bun și să vedeți ce scoatem noi aici. Nu o să vă vină să credeți acasă când vedeți ce ați scos. Și acum o împăturim așa. Așa bine. O închidem la capete. Eu o să unghi cu făină și pe o parte și pe alta, o să unghi bine masa ca să nu ni se lipească. Așa. Și în lungime, acum, pe partea lungă, o întindem. Așa. Da? Și acum o împăturim așa frumos. Așa. Așa, o închidem bine. Acum o deschidem puțin. Cum v-am spus, sunt multe feluri de a face această rețetă, dar acesta este foarte ușor. Ai unul că trebuie mereu să o împachetezi cu unt, să o bagi la frigider, să o scoți. Eu cred că e mai plictisitor acel și am considerat că pentru un rezultat foarte bun putem să o facem așa. Eu am lățit-o un pic. Uitați cam cât e de lat, așa. Și acum o tai pe la jumătate, aproximativ. Și ce-i fac? Eu mi-am luat aici un fund. Putem să-l ungem un pic cu făină, să-l tapetăm așa, să nu se lipească. O punem pe fund. Așa o să fac și cu cealaltă. O învelim cu film de bucătărie și o introducem 30 de minute la congelator. Da? Haideți, gata. L-am scos de la congelator. L-am lăsat 30 de minute. Acum ne ungem bine masa cu făină și îl punem aici. Vedeți? Opa! Așa. Îmi fac un pic de loc aici. Și acum îl întindem. Așa, în lungime. Aici trebuie să-l întindeți mereu în lungime. Da? De lățime, așa este ok. Îl întindem până îl scoatem la 3-4 mm. Aproximativ. E bine. Da? Acum ce facem? Îi tăiem, ca să-l facem dreptunghi perfect, îi tai mărginile așa, aici, aici așa, să ne iasă cât mai frumos posibil, așa și așa. Aceste mărgini eu o să le folosesc, nu aruncăm nimic aici. Vedeți? Uite cam cât de gros l-am făcut eu. Și acum, voi puteți să le tăiați cât vreți de late. Eu le tai aproape așa la o palmă, 8 mm, și le tai în dreptunghi, așa. Vă spun de ce, pentru că e mai ușor în dreptunghi și după aia să le facem triunghi. Adică le putem scoate mai egale, așa, da? Haide, acum le facem așa în triunghi, pe toate, da? Unim colțul de sus cu cel de jos, cât se poate de bine. Uite, una o fac mai bine, una mai rău. Acum le tăiem în partea asta, pe toate un pic așa, le crestăm. Puteți să le crestați cu un cuțit, cu ce vreți. Eu am la îndemână ruloul ăsta, așa, puțin. Ăsta îl mai fac un pic. Și acum, eu cum am spus, le umplu cu ciocolată. La copii le place să vadă ciocolată, maro, să vadă alb. Voi puneți ce vreți aici, da? Le punem și albă, așa, și albă și maro. Stați așa să-mi fac loc aici.
Punem ciocolata un pic mai în spate aici și acum le îndoim așa, ăsta stânga-dreapta și spre noi, încet, încet, așa. Și facem croasantul nostru, da? Eu am mâna așa mai de bărbat, nu sunt așa gingași ca voi, doamnele, dar încet, încet încerc să le fac cât se poate de bine. Haide, continui cu toate celelalte. Așa, acum că le-am pus pe tavă, vedeți forma că le-am dat eu, voi cu puțină atenție le faceți și mai frumoase, le mai întoarcem un pic, le dați cum vreți voi. Și le lăsăm aici, le astupăm cu o cârpă de bucătărie și le lăsăm la dospit încă 30 de minute. Haide! Prietenii mei gurmanzi, punctul culminant. Gata! Eu aici am pus mai puține. Haideți să vedem. Aici e normal că ouul ăsta s-ar putea să nu ajungă. Eu aici o să-i pun aproximativ o lingură de lapte, așa. Și ce vreau să vă spun, cum o să vă spun eu de fiecare dată, tava asta o fac cu ou și cu lapte. Pe cealaltă o să pun o linguriță de pecmez, de melasa, de struguri, da? Și o să vedem rezultatul, dacă diferă una de alta, pentru că mie îmi place la fiecare să fac câte o probă, să văd, aoleu, cameramanule, trântești toate. Să vedem cum iese și dacă iese ceva diferit, vă arăt culoarea la sfârșit, da? Le ungem cu gălbenușul nostru de ou până acum. Le introduc în cuptorul preîncălzit la 220 de grade temperatură de sus și de jos în cazul meu. Voi trebuie să vă cunoașteți cuptorul. Eu aveam un cuptor înainte vechi și ca să-l țin la 180 îl dădeam la 220. Deci trebuie să știți, eu, în al meu, 220 de grade, temperatură de sus și jos, exact la mijloc îl bag. Și o să vă spun cât l-am lăsat. Până să coc bine. Oh! Ia uitați-vă aici. Făcute pe sus, pe jos, mă cam mușcă. În cazul meu, au stat la cuptor între 14 și 15 minute la 220 de grade, nici mai mult, nici mai pe jos. Voi, în funcție de cuptor, căutați această culoare. Nu trebuie să le țineți 15 minute neapărat să ardă sau să nu se facă. Ia uitați, această culoare. Da? Haideți că acum eu o să le fac pe celelalte și imediat o să vi le prezint. Ia uitați-le. Un miros că mă alimentează. Ca să-mi dau laptele de aici. Haideți să vedeți. Astea sunt primele care le-am pus doar cu ou și aici eu am vrut să fac o probă, să fac un efect și n-am făcut nimic. Am vrut să pun și melasa înăuntru. Ia uitați-vă. Și-a pierdut deja culoarea. Ia uitați unul și altul. Deci, rezultatul final. Ou cu puțin lapte pe deasupra. Ia uitați ce am scos noi aici. Haideți să-l și rupem, să vedem. Ciocolată, cred că mergea mai mult. Ia uitați cum sunt. Vedeți? Ia uitați-l înăuntru. Ia uitați. Haideți că a venit timpul mult așteptat. Haideți să-l și tai. Ia uitați straturile, vedeți? Cum a ieșit? Am aici câteva umplute cu gem. Uite, în ăsta am pus un pic de gem. Ia uitați. Vedeți? Aici? Scrieți-mi voi în comentarii ce alte idei mai aveți ca să-l umpleți, cu ce l-ați umple voi. Ia să-l gust și pe ăsta cu gem. Excelent! Să nu mai vorbesc cu mâncarea în gură. Vă spun ceva nemaipomenit. La fel ca și plăcinta acma care v-am dat înainte. E la fel de bun. Amelia, cum e? E foarte bun. Amre, ia mai mănânc un pic. Hai! Aici vă las, prietenii mei gurmanzi. Cu astea spuse, vă rog să probați și această rețetă, să vă abonați la canalul meu dacă n-ați făcut-o, urmăriți-mă în YouTube, Facebook, Instagram la Sevi Acasă. Nu uitați, sunteți iubiți, vă pup!